Cereale și apoi lapte. Lapte și apoi cereale. Cereale și apoi lapte, am să merg cu omul meu. Cereale și apoi lapte. Cereale și apoi lapte. Colac. Pentru că, nu știu, să-l vânezi pe Andrei noapte. Moroi. Vampir. Vampir, nu. Hai, colac. Vârcolac, viața eternă e moare. Să fiu mai gras de atât. Să fiu de fiu Mont Blanc. Să pot să călătoresc în timp ca să mai cătat băieții ăștia. Așa, underground. E, bine. Leșinia. Hai, Gonciu, tu ești. Mai putea să am super auz. Nu l-ai deja? Eu paranoia. Așa. Reclamă, te vine lumea din poate la ușă. Atelierul, spotul, alea unde cântăm. Eu am mai spus odată, dar repet, Samara s-a închis, îmi pare rău, nu mai am altul. Skyfall. From rags to better rags. Timp sonor. Eu când vreau să fluier. Sunt întâmplat. De veche în lanul de secare. Ei, diseară. Bobcats despre mască cu auz. Cama de inimă roșii. Original. I like that one. Carbon. Dragoste. Poate are bani. Că ăsta cumpără dragostea, așa e. Da, doamna profesoară, stați pe același căieți, l-am uitat. Nu mai aveam foiță, microfonul de la studio. Primul set de dublu. 6 luni de ou. Procesorul de la PC. Actor la chitară. Cântăm la maraton pe data să vă răzum. Nu ne-am gândit. Andrei. O venit de la tine. Nu de la sine. Când am adunat așa căți. Când aveam 3 ani fumat. Eu sunt la 10 ani. Suntem în grupa 3 ani. Grupa mică. Timp sonor. Timp sonor. N-am întâlnit. Niciuna nu-i bună. Nu, toate au ceva de spus și un fel de afiș, adică și un caracter special. Nu o faci. Sau dacă o faci, să ai ceva. Eu parcul pe un om. You gotta have guts. Trebuie să mă Să fii tu însuți. Da.